Satul Măgurele, un sat așezat între dealuri unde semnalul telefonului dispare odată ce cobori în vale. Asta însemna că nu o mai puteam contacta pe doamna Iraida Ieni Căldare, protagonista episodului, ca să îmi spună cum ajung la ea acasă. Singurul indiciu rămas în conversația telefonică de dinainte fusese: locuiesc pe drumul care duce spre biserică. Așa că m-am luat după vorbă și după noroc, sperând să întâlnesc pe cineva care să mă îndrume. În centrul satului, la Căminul Cultural, o localnică m-a ghidat mai departe. Așa începe de fapt călătoria noastră, cu o poveste despre vocație și perseverență, dar și despre dragoste pentru plante, natură, oameni și muzică. Este povestea unei femei care a inspirat generații și care știe să trăiască fiecare clipă cu sens. Sunt Tatiana Tesliuc și te invit ca, episod cu episod, să descoperim împreună vieți care inspiră și oameni care transformă locuri. Printre oameni și povești. Un podcast despre inițiative, implicare și inspirație. Primul pas îl facem într-o grădină unde timpul pare să curgă altfel, iar plantele vindecă nu doar trupul, ci și sufletul. Acolo ne așteaptă doamna Iraida, o femeie care culege plante medicinale cu aceeași grijă cu care păstrează tradițiile și rostul lucrurilor simple. Iraida Ieni Căldare este o femeie care a știut mereu să pună suflet în tot ce face. Născută în satul Măgurele, raionul Ungheni, și-a dedicat peste 4 decenii educației, ca profesoară de muzică și arte plastice pentru generații întregi de copii. După pensionare, nu s-a oprit, ci a revenit la pasiunea ei dintotdeauna, plantele medicinale și aromatice. În grădina ei, atent îngrijită, cresc soiuri diverse și rare de plante, din care pregătește cu migală amestecuri terapeutice, tincturi, ceaiuri. Pe lângă acestea, are și câteva familii de albine din care obține produse apicole valoroase. Le oferă cu bucurie celor care cred în puterea naturii. Doamna Iraida este activă în comunitate, membră a ONG-ului Ecologie și Sănătate, participă la festivaluri și expoziții și a reușit, cu sprijinul unui grant european prin clusterul turistic Dealurile Măgurii, să amenajeze o terasă din lemn lângă grădină, un spațiu unde îi primește pe toți cei care vor să descopere liniștea, miresmele și poveștile acestui colț de lume. Ce frumos miroase la dumneavoastră, din start se simte mirosul de plante, de verdeață. Mirosul ăsta persistă toată viața. Pe Iraida Ieni Căldare am întâlnit-o în grădina ei, acolo unde aromele și culorile se împletesc firesc ca într-un tablou viu. O femeie de 65 de ani cu privirea blândă și mâini care poartă urmele grijii pentru pământ și plante. Este genul de om care te face să te simți binevenit încă din prima clipă. M-a ghidat spre nucul care veghează gospodăria. Acolo, în răcoarea dimineții, ne-am planificat discuția, am stabilit traseul și am pornit să descoperim grădina, să-i mirosim plantele, pe unele să le și gustăm, dar și să-i ascultăm poveștile. În primul rând, eu zic că nu s-o încălzit prea tare, să ne ducem să facem o excursie în grădină. După asta vă urc în pod, nu o să ședem mult, că acolo de-am trebuie să fie cald și pe urmă ne așezăm acolo, umbră, discutăm. Grădina doamnei Iraida nu e mare, dar e așezată cu grijă după puterile ei ca să poată planta, îngriji și colecta. Stând o lecuță la umbră, vreau să vă uitați așa și să vedeți că grădina mea nu e mare. În primul rând, eu acum am așezat-o după puterile mele, ca eu să pot să o îngrijesc, să pot să colectez, pot să plantez tot atâta cât pot, cât este. Eu am o grădină unde de câțiva ani mă lupt, adică, da, chiar mă lupt, pentru că acolo e foarte mult de muncă, vreau să o aduc la condiții de vegetație de lungă. Adică plantele să crească fiecare acolo cum vrea, vor fi colectate după dorință și după necesitate, dar eu încerc să le tot aduc.
La moment e cam greluț. Am colectat salvie de acum, s-au colectat de acolo, salvie foarte bine. Eu mers de atâta că a fost ploaia de o săptămână care a fost la noi atunci, eu prins foarte bine. N-am mai dovedit să mai am acolo ceva de colectat, în rest e așa cum este. Dar nu e rău. Ca atare sunt mai mult plante pentru demonstrație. Adică aici, colo este numai câte un exemplar sau câte 2, 3. Undeva sunt mai multe din care s-au colectat. Dacă vineți cu 2 săptămâni în urmă, partea asta era plină, selectiv s-au colectat. Acum și o să mergem și o să vedeți. Avem niște plante foarte scumpe mie, care anul ăsta au rodit foarte bine și în câteva zile ele vor fi colectate de atâta cât de am început să scoacă semințele. Grădina doamnei Iraida e împărțită simetric de o potecă îngustă, bătătorită de pașii zilnici. De o parte și de alta, straturile de plante sunt așezate ordonat, ca niște rafturi verzi de leacuri și arome. Parcelele cu plante sunt delimitate între ele. Țevi ceramice tăiate pe jumătate sunt folosite ca borduri, formând un fel de rame pentru fiecare parcelă. Chiar de la poartă, prima plantă cu care începem călătoria în grădina doamnei Iraida este vetricea, denumită în popor poarta raiului. Cumva poate părea simbolic și poziționată, pentru că anume de aici pășim în lumea plantelor aromatice și medicinale pe care doamna Iraida le plantează și le colectează cu o deosebită atenție. Mirosul ei e proaspăt și intens, o combinație subtilă între note răcoritoare de mentă și aroma caldă puțin lemnoasă, asemănătoare rozmarinului. De la aroma ei proaspătă am pornit într-o călătorie de descoperire, pășind pe drumul plin de plante și arome ale grădinii ei. Așa, mai în scurt începem noi, uite, chiar de aici. Așa. Să știți că nu am plante otrăvitoare. Dacă o să vă îndemn să gustați, să nu ezitați, să nu vă temeți, dar de mirosit, o să mirosiți de la până la. Okay. Așa că luați o frunză, o mirosiți. Am o colecție mică care a fost adusă anul trecut. Anul trecut a venit la noi acasă. De unde? Din Marea Britanie. Ăsta este Ivanciaiu, care eu tare de mulți ani îl vreau. Și acolo l-am găsit și l-am adus, l-am păstrat anul trecut în ghiveci, toamna l-am pus și uitați-vă că el foarte bine trăiește la noi, înseamnă că el o să trăiască. S-a adaptat condițiilor. S-a adaptat condițiilor și ne-a fost interesant. Eu l-am scos din ghiveci și l-am pus pe dânsul acolo și uitați-vă, eu ești în fire ca aici ea. Uitați-vă, aici am o codiță a șoricelului, deosebit, ce și la noi eu n-am văzut așa ceva. Asta e codița șoricel cu flori roșii. Dar uitați-vă și interesant că apare o nouă culoare. Pășiți așa frumușel și încercați să le savurați mirosul și să vedeți că se deosebesc. Menta a fost colectată selectiv, cred că amuia trebuie culeasă a 3-a oară și aici sunt mai multe mirosuri pe care vreți, pe ce eu încercați. Asta mi-e interesantă. Pe care vreți, pe ce eu încercat și nu a fost interesant de dânsa. Ia uitați cum o venit aici ea. Ia uite unde e apărut. Foarte, foarte frumos asta. Să mergeți înainte, uite așa e pe aici ea, în spate încolo. Așa. Așa, vă opriți la cealaltă înaltă, în partea de la vale, da, ia ca acolo. Aha. Acolo este lafantul. Ia, luați o frunză și mirosiți-o și pe a lui. Asta? Da, lafant. Parcă e mentă. Da, e tot o mentă. Wow! Dar cu miros de fenicul. Iată că asta voiam eu acum să zic. Mirosul de fenicul, da. Și la spate este calonfirul. Wow! Ia uitați-vă, și iarbă mare am eu aici. Albăstrelele și calendula sunt culese zilnic. Dacă nu sunt adunate la timp, calendula intră în proces de sămânțare și nu mai înflorește. Doamna Iraida controlează cu grijă acest aspect.
În grădină găsim și tmin negru, care începe acum să se coacă și va trebui recoltat cu mare atenție. Coriandrul, șofranul și sparanghelul, deliciile culinare ale grădinii, își poartă cu mândrie aromele inconfundabile. Salvia medicinală, tarhonul, isopul înflorit și rhodiola roz, cunoscută ca și ginseng, completează paleta de plante. Gazda ne arată și capul de șarpe, armurarul pentru tincturi, nalba pentru afecțiuni pulmonare, busuiocul și cimbrul de grădină. Despre un soi de pelin, ea spune că nu este deloc amar, așa cum ne-am aștepta. Îl gustăm și, într-adevăr, ne surprinde. Când vorbim noi de pelin, cum am spus cuvântul pelin, dintr-o dată ne duce gândul la amar. Ia luați o frunză de asta și gustați-o, e ca de aici sau de aici, de unde vreți. El a fost mutat amuie câteva zile, dar chiar gustați-o. Nu e amar. Deloc. Asta e pelin. E ca asta e un pelin și el a fost sădit, el este răsad încă acolo. Eu l-am ales cel mai frumos, l-am răsădit și vreau să văd care să fie socoteala. Ia uitați-vă și descoperire am făcut. Când e vorba de pelin, gata, Da. ne-am dus. Amar, gata. Așa, aici ea, aici e pelin amar. Anul trecut eu ieșit aici și eu am lăsat-o și i-am spus, stai și trăiește aici că tu ai să fii ca model. Dacă vedeți că acolo în jos au fost colectate frunzele la mai, pelinul se colectează la mai și se colectează atunci când înflorește. Și restul este lăsat atunci când se înflorească. Acum, cu sufletul încărcat de miresmele plantelor, ne îndreptăm spre pod, locul unde viața grădinii este păstrată și ordonată pe rafturi sau în cutii. Rămâneți cu noi pentru a descoperi împreună ce ascunde podul încărcat de comori ale naturii și câtă grijă se ascunde în fiecare frunză uscată. După ce ne-am plimbat printre straturile de mentă, calendulă, isop și busuioc, după ce am mirosit, am atins, am gustat și am ascultat istorii cu arome, doamna Iraida ne-a invitat și în pod. Construit ca o anexă, podul are un rol bine definit. Aici ajung plantele culese din grădină la uscat. Scările te urcă într-un spațiu aerisit, cu rafturi improvizate și pungi de hârtie așezate atent. Lumina intră generos printr-un geam orientat spre soare, luminând cămara. În acest mic laborator al naturii e cald și liniște, iar aerul miroase a lavandă, sânzâiene, albăstrele. Aici nimic nu e întâmplător. În fiecare cutie, pe fiecare raft, în fiecare săculeț de hârtie, e un pic din munca, răbdarea și grija doamnei Iraida pentru fiecare plantă. Ia ca uite aici e treaba mea. Toată lumea mă întreabă și vă mai urcați în pod? Zic, da cum credeți că cine se urcă de zi și ori pe zi? Mai scurt, și o să vedeți aici, să știți că aici nu-i nic în plus. Adică să vă pară că adică e o dezordine. Aici nu-i nic în plus, aici tot e de la noi de acasă. Și frumos miroase. Și am niște, ia că vedeți, am cutiuți. Și în toate cutiuțele este câte ceva. Este câte ceva. Ia că aici sunt albăstrelele, ia câte ia câte albăstrelele se usuc aici. Și eu la ora 4 sunt pot, că pentru că ziua e imposibil să te apropii de dânsele. Ia uitați, sunt zăienile. Dar aici am frunză de pătlagine, de care v-am spus că colectate, uite așa. Așa. Aici am niște mărar. Ați văzut mărarul în grădină. Aici mărarul au fost rupt înainte de a face inflorescențele. Da, mă, ele cu inflorescență și eu trebuie ieri pe dânsele să le strâng. Nu le-am strâng, de atâta că am mai lăsat să mai vedeți ceva verde, că aveți găsit stătul negru în grădină. Dar așa am mai lăsat că o să le strâng. Și asta aici e pojarnița. Ia că uitați-vă, ei de-a gata. Și da, aici să vedeți ce am eu. Ia că uitați cum am colectat frunzele de vii pentru sarmale. Gata, ele s-au așezate pentru iarnă, ele nu mă mai deranjează cu nimic. Capul de șarpe care a fost colectat câteva zile în urmă. Ia că și el și de aici. Aici e nalba care v-am arătat-o și tot așa a fost colectată și ei pusă să suce. Așa.
Aici am eu un eleuterococ, înlocuitorul jânșenului din Siberia. Pe ploile și le-am mai tăiat din crengile lui și amuie le-am selectat frunzele de pe crengi și ia ca crengile șed și ele și ia. Și ia ca am să vă rup o crenguță, pentru că frunzele nu știu. Stați o lecuțică, să încerc. Ia, încercați și mirosiți. O să vă fie miros ori nu? Vine un miros ceva de la dânsa? Vine. Dar rădășina lui, eu când l-am adus pe dânsul prima dată, mi-a dat 2 bucățele de rădășină. Și eu le-am pus în geantă și am uitat de dânsele. Mai deschid geanta, un miros puternic, dar nu mă pricepem de unde. Și el nu a fost pretențios, surprins. Aici am colectat spicii de grâu și le-am pus să usuce, ca pe urmă să le depozitez. Codiță de la trandafirul de dulceață, care codița de la dânsul eu o folosesc la ceaiuri, dar petalele se usucă aparte. Și eu le-am pus și ele sus, gata aici. Aici am o scuturătură de atunci de când s-a uscat lavanda. Scuturătura și am strâns-o. Și uitați-vă, care le am mai puțin, le pun, uite așa, pe niște cutii le depozitez, care am mai mult pe alt fel de cutii. Și eu toată viața am umblat cu șerutul. Cutii și cutii, cutii și cutii, tot timpul am avut nevoie. Stați, și mai am eu, știți ce mai am eu, ia că aici, ia ceva interesant, dacă o să vă intereseze. Ia ca de anul trecut, aici stă sămânța de mărar. Sămânța de mărar este folosită la condimente. Eu fac condimentele din produsele noastre locale. Are 10 de cutiuțe și în fiecare cutiuță e o poveste. Albăstrelele se usucă, codița șoricelului e așezată cu grijă. Aici și sașii cu ce și este împachetat de acum. Ia ca Gata, ele sunt deja uscate. sunt uscate, ele sunt depozitate, vor sta aici până se termină sezonul. După asta scobor în depozit. Sezonul pic și eu colectez și nu în cape. Și aici se pune jos și pe urmă eu și le ridic sus, mergem înainte. Pentru că, ia că eu, de exemplu, le-am adus azi, mâine, eu pot să le mai grămădesc o leacă. Dar azi eu trebuie să le pun în șărat. Dacă nu le pun în șărat, eu le-am pierdut. Cât timp treceți în pod? Iată, de la le recoltați din grădină și le aduceți seara și le puneți, da? Le aduc atunci când le-am colectat. Așa, nu le mai țineți pe afară? Nu, Doamne ferește, fie cât de cald, fie cât de greu, fie cât de... Eu vin și le așez în pod la locul lor. Dar dimineața, eu mai mult de ora 8 nu pot să stau în pod. Din pod coborâm cu mirosul plantelor uscate, dar și cu întrebarea cine e de fapt femeia din spatele acestei pasiuni. Iar acum, la umbra foișorului, e timpul să aflăm povestea celei care a crescut și a uscat tot ce am văzut. Doamna Ireda, haideți acum să vă cunoaștem un pic și pe dumneavoastră. Până acum plantele? Da, până acum ne-ați făcut o excursie extraordinară în grădina dumneavoastră. A fost o adevărată terapie. Într-adevăr, multe plante le cunoaștem după denumire, uneori și vizual le-am pierdut cum arată. Da, Însă da. aici putem să și le mirosim, să le vedem cum cresc în mediul lor. Dumneavoastră că le acordați atât de multă grijă și într-adevăr cunoașteți fiecare detaliu și cu grijă foarte mult asupra lor. Știm că veniți din domeniul învățământului, unde ați activat în școală 42 de ani. 42 de ani. Eu m-am născut aici, am crescut aici, am activat aici, adică viața mea toată a fost aici. Pasiunea pentru plante n-a apărut din senin în viața doamnei Iraida. E o poveste care începe în copilărie, pe dealurile din Măgurele. A crescut odată cu ea, din joaca copilăriei, din întâmplări și nevoi care în timp s-au transformat în vocație. Știți, minunăția asta a pornit odată cu copilăria mea. E nu-i de azi pornit, adică e nu s-a născut pe un loc gol. Prima ieșire a mea în natură a fost atunci când am fost plecată cu boboșii la baltă, cu gâștele. Țin minte cum o fată mai mare ca noi ne-a învățat să facem din semințele de pătlagină bricică. Le punem ca așa pe un deget și le țăsăm așa într-un fel și când le scotem de acolo de pe deget, parcă era o căruță fără roate. Și era interesant
Pe urmă, când mă duceam vitele pe deal, eu eram aceea care toată lumea când pleca seara acasă erau cu papșei împletiți și cu pălării împletite. Dar eu eram bucuroasă că eu eram lăsat în pace pentru că acasă mă pun eu la lucru. Dar acolo eu eram lăsat în pace că fetele erau bucuroase să aibă grijă de fetele mele, numai eu să le fac. Noi își cunoșteam care plante sunt comestibile, mâncam susai, mâncam coada vașe, mâncam coada anielului, mâncam că florile astea de salcâm, florile astea. Și era, vrem noi ori nu vrem, eram în natură. Tot în copilărie, o boală a tatălui a adus în casă primele plante medicinale. În căutarea leacului, casa s-a umplut de ierburi. Apoi s-a îmbolnăvit și ea. Când am crescut puțin mai mărișoară, adică când am început să înțeleg de-amul chestiile astea, tata meu a bolit de o boală, aveam amândoi obraje, el avea niște bobe. Și a umblat lumea împrejur. El era un bărbat înalt, frumos și închipuit cu pietele acestea pe față. Și a fost și pe la Moscova, și la Kiev, și peste tot, și câți medici nu au fost la noi acasă. El și-a făcut prieteni peste tot, el tot așa era prietenos ca și mine. Câți medici nu au fost la noi acasă să vadă unde într-adevăr trăiește el. A fost și în Azerbaijan la sanatoriu, este un sanatoriu în Naftalan, care tratează cu produse de astea petroliere și nici nu a fost. Și a început să meargă pe la babi, cum s-ar spune. Și a început la noi să apară ierburile în casă. El le aduce, îi dădea de acolo ce îi dădea și mai strângea și el și ne lua și pe noi. Da, da. Ne lua și pe noi. Aducea acasă. Eu știu că el tare, tare credea în pojarniță. Pojarnița și romanița, pentru dânsul, erau panacei. Când eram în clasa 4 sau a 5, cam așa ceva, am îmbolnăvit și eu. Tata așa îmi spune, să bei ceai de pojarniță ca să-ți treacă. N-a fost să fie. Când m-am întors acasă după studii, m-am dus la unghieni să mă pun la evidență la medicul dermatolog, că eu așa și-am stat la evidență în clasa 4 și când m-am dus era un medic în vârstă, când am venit înapoi erau niște medici tineri, veniți atunci după băncile institutului și medicul într-un fel m-a încurajat și îmi spune, ei, cu boala ta trăiești 100 de ani, numai să ai grijă să nu te enervezi, să nu mănânci iute și să nu bei alcool. Ia ca este 3 dacă n-ai să le faci, să vezi că trăiești 100 de ani. Și eu m-am liniștit și am început eu să caut. Am fost și eu la sanatorii, ca și tata, am fost de multe ori, am fost în Sochi. Pentru că acolo era profilul cel mai... Odessa, Sochi, adică malul Mării Negre. Acolo eu am întâlnit oameni din diferite colțuri ale Uniunii Sovietice și acolo, cum eu am observat că când pleci undeva în lume, toți oamenii se aliază după interese. Am început să colectez literatură despre plante și am primit din diferite colțuri ale Uniunii Sovietice, am primit cărți, pentru că la noi atunci nu era. Și chiar literatura asta era foarte rară. Am primit cărți și mai vechi, cărți și mai noi, am o bibliotecă foarte bogată. Și în ultimii ani m-am mutat în Europa. De acolo am mai adus și plante, am mai adus și literatură și încetișor am început. În anii 90, într-o perioadă grea pentru toți, a pornit cu gândul că poate va reuși să vândă plantele culese. Am încercat să colectez plante, mă gândeam, zic, să fac niște bani, pentru că salarii nu se dădeau, bani trebuie eu. Am mers la Chișinău și acolo, în loc să-mi vând plantele, dar eu ne-am cunoștință noi, am făcut cunoștință cu producătorii de produse ecologice. Cu toate că atunci să vorbim mai puțin, nu că să vorbim mai puțin, dar să cunoștem mai puțin de treaba asta. Erau foarte puțini, dar eu am făcut cunoștință cu premii dintre dânsii. Foarte mulți din cei cunoscuții mei astăzi sunt vânzători la piața Ecolocal. Este o piață care activează o dată în săptămână și este numai micilor producători de produse ecologice.
întâlnim câteodată, ne mai facem schimb de experiență. Super. De-a lungul anilor, legătura cu plantele s-a transmis mai departe în familie. Copiii doamnei Raida au crescut știind unde se găsește fiecare plantă, în ce loc al grădinii sau în ce colț al naturii. Copiii mei cunosc toate locurile unde cresc, pentru că ei mergeau la început cu mine, pe urmă eu îi trimiteam. Le duce acolo și ne duce așa. Copiii mei de-am erau cam sătui de treaba asta, pentru că vreau și ei să odihnească. Da, vecinii, când auzeau că eu mă duc, mergem și noi. Dar eu din nevoie luam pe dânsii ca să fie mai bucuroși. Și când ne ducem o companie întreagă. Pe urmă am început, deodată lucram cu plantele care din flora spontană, pe urmă am început să adun plantele care mă interesau pe mine, le-am adunat acasă și tot mai rar în flora spontană. Amuia din flora spontană, anul ăsta am colectat pojarnița și codița șoricelului și turicioara. Aceste trei le-am colectat, altceva n-am colectat nimic, pentru că restul le-am avut acasă. Am apăsat mai mult asupra la ceea ce am vrut eu de toată viața să fac. Pentru că am fost susținut de copii, așa i-am spus, până acum ai făcut ce-o trebuit, dar am fost și vrei sufletel. Și fac și vrei sufletelul meu. Pe lângă plante, în curtea doamnei Raida se simte și mirosul dulce al mierii, pentru că da, are și stupi și o poveste tare frumoasă legată de ei. Mama mea a fost apicultoare, a ținut nu mult stupi, mai mult de 12 stupi n-a avut niciodată. Atât cât putea. S-au sfătuit cu tata și la un moment dat mama îmi spune, ar trebui să faci tu albini. Dar eu am avut o experiență nu chiar frumoasă cu albinele mamei și atunci am zis că nu, eu albinăreasă nu am să fiu niciodată. Tata a spus așa, băieții n-au să fac treabă, dar noi am avut foarte mare cheltuială cu albinele astea. Până am adus stupii, până am cumpărat tot inventarul, dar inventarul apicul, să știți că e foarte scump. Nu vrem noi chiar să rămâi așa ea. Dar tu citești așa de multe cărți, hai să faci albini. Dar dacă o zis tata, cum să nu faci? Gata. La prima miere am scos, de la 3 stuci am scos o căldare de miere. La al doilea miere am scos un bac de miere. Și iarna au venit la mama niște băieți de la Chișinău și au cumpărat miere cu 10 lei kilogramul. Și eu am vândut și eu 20 de kilograme de miere și ei care am scos 200 de lei. 200 de lei, eu primeam atunci salariul 100 de lei și nici nu le dădeau salariu. Doamne, cum 200 de lei am făcut, când am văzut 200 de lei în mână și au fost primii bani făcuți. Și eu ședeam și mă gândeam, Doamne, dar eu nu trebuie să mă las de dânsele deloc. Și de atunci nu m-am mai lăsat. Din stupină, doamna Iraida nu extrage doar miere. Ea transformă acest dar al albinelor într-un leac, amestecându-l cu plantele culese și uscate cu grijă, trandafir, lavandă, mentă. Fiecare borcan are un amestec de gust, miros și proprietăți vindecătoare. Din ceară face lumânări pentru botezuri, pentru decor, apoi și pentru urechi, un remediu natural tradițional. Cum să veniți dumneavoastră la mine și să nu degustați produs? Așa, v-ați luat un scăuniel și ne-am apropiat aici. Am degustat floare de sălcâm cu miere, un gust dulce și delicat. Apoi a urmat trandafirul cu miere, menta, salvia, am gustat struguri uscați, vișine, miere, ne-a arătat și crema pe care o face singură cu grijă acasă. Iar printre comorile ei, oțetul de mere și diferite tincturi de plante. Dar din uscături, știți ce vreau să vă arăt eu? I-a încercat vișine uscate. Nu are adausuri, adică pentru păstrare, se păstrează în vas ierbit și nu face moli. Pentru că este uscat pe dehidratul. Vedeți? Parcă e vișina... În casa e sumuiet, parcă e... O lecuță să moaie. Așa. Și vreau eu încă... Dar unde? E ca ea stă ea. E ca ea stă ea, vreau. Asta și? Luați și să vedeți. Pom? Da. E bună. Chestia e că gustul ăsta deosebit îl dă anume sâmburele. Că îl mănânci tot cu sâmbure. Și pentru comparație, mai luați una. Asta și? Tot e poamă. A, da? Tot e poamă. Vedeți? Că se deosebește. Aici eu am crema care o fac eu în casă.
o cremă cicatrizantă. E foarte, foarte bună pentru arsuri și pentru răni. Extractele uleioase ectalis. Am adus câteva dintre însele. Ia că aici am extractul uleios din pojarniță. Am pus-o să facă, el să face amuia. Aici am extractul uleios din codița șoricelului. Și atunci produsele acestea vin oamenii chiar direct la dumneavoastră și să le cumpere, da? Ca atare, eu lucrez de acasă, eu nu plec nicăieri. Oamenii care au nevoie vin. Cunoașteți multe lucruri, ați studiat, ați fost autodidact, să înțeleg. Da, de când a apărut internetul, apoi e foarte ușor. Și informații pot să o mai și controlez, dacă e veridică sau nu e veridică. Și apoi ai luat-o din ai luat-o și dacă ai controlat-o, mai controlezi și în practic. Scopul meu să lucrez cu rețete vechi, cum lucrau strămoșii noștri. Nu puteam să trec cu vederea și casa care pare desprinsă dintr-o poveste. Cu pereți albaștri, uși sculptate în lemn și mănunchiuri de porumb agățate de stâlpi, casa aceasta nu e doar o construcție, ci e o mărturie, o bijuterie veche de peste un secol. Cu greu, casa a supraviețuit vremurilor, dar acum are nevoie de salvare. Casa asta este a bunieilor mei. Dar casa asta nu a fost făcută de bunielul meu, a fost făcută de tatăl lui. Casa asta e din anii 1800 și casa până acum a fost păstrată. Și când am făcut actele pe casa părinților, fiul meu a spus, noi o să încercăm să o restaurăm. Și au fost la noi la Muzeul Etnografic și ne-au spus, casa asta e bijuterie. Să nu încercați să faceți ceva fără noi, ca să-i stricați autentic. Și așteptând, casa ia că să duce, casa ia ca să meruie, dar eu am o pensie, mi-e rușine să o spun, stagiu pedagogic de 42 de ani și nu pot să fac. Fiul meu are familie, au 3 copii, el are activitatea lui, au a lor. El tot nu poate, dar aici trebuie foarte mulți bani. În primul rând, aici trebuie să făcut acoperișul. Da. Dacă se face acoperișul, eu l-am evaluat așa, eu ca specialist, încă când prețurile erau leacă mai omenești și îmi trebuie 100 de minimă pentru acoperiș, pentru că el inițial a fost acoperit cu șandrilă. Șandrilă la noi în Moldova nu ori adusă de la România, ori adusă de la Ucraina. Da, și problemă. asta e treaba. Și Păcat. am încercat și i-am făcut fața, pentru că cine vine, toată lumea mă întreabă și cine o vede, lor le pare că tot e făcut așa. Să știți că pereții nu e greu de făcut. Ușile, ferestrele înăuntru sunt toate bune, toate uși, podeala e bună, podul e bun, dar acoperișul. Dacă am găsit cine să ne ajute să facem acoperișul, pentru că pereții sunt dilut, pereții se fac... Da, ei se întăresc. Se fac cu forțele proprii, adică eu n-aș avea nevoie de ajutor dacă ar fi făcut acum. Deci practic acoperișul este cea mai mare problemă e acoperișul. Da, ar fi un punct de atracție extraordinar, și casa și grădina. Și după ideile mele și după cum mă gândesc eu, adică eu n-aș face un muzeu ordinar. La mine ar fi cumva o altă direcție, o altă... Și ar fi ceva interesant, ceva atractiv, dar... Da, financiar nu... Da, lăsăm, până când lăsăm așa cum este. Ați ascultat povestea Iraidei Nicăldare, femeia care culege, îngrijește și transformă plantele, dar care, mai presus de toate, cultivă liniște și grijă pentru cei din jur. Dacă v-a inspirat această poveste, dați mai departe episodul și spuneți-ne ce v-a plăcut cel mai mult. Totodată ne puteți găsi și pe Facebook și Instagram cu imagini și momente din călătoriile noastre prin satele raionului Ungheni. Rămâneți aproape, urmează alte povești care merită spuse. Pe curând!